spus că o să fac și partea a doua în care o să pun instalațiile afară. Uite că o să facem. Am pus un clopoțel acolo și... ce faci? Stai! L-am pus pe moșu că am zis că vine mai bine afară. Și am o grămadă de instalații și o să decorăm toată curtea. Se vede foarte tare. Acolo? Bine, atunci hai să le punem acolo. Până la urmă le-am pus acolo și stați și ore mai fericit de ele. Ce faci ore acolo? Stai lângă brăduți? Poate le dai jos. Ok. Am pus renul acolo și o să punem și un brad. Avem un brad. Care vrea să fie funny. Dă-te bine, dă-te bine. Ia uite, așa avem noi. Avem o ghirlandă care are beculețile și să punem la ușă. Și să avem două la balcon. Da. Acum îl deslegăm. Și așa e rezultatul la brad. Da. Și renul va fi aici lângă brad. Da, da. O să-l vedeți mai bine când se întunecă. Nu întunechează, întunecă. Încercăm să punem asta aici sus. Așa. Locul. Acum punem rezultatul final. Haideți să vedem dacă îl vedem. Uite ce... Nu. Da, mai spus. Frumos se vede și cu bradul și cu renul și cu... Ah, ce fain este! Uitați pe oreu! Vreau să dăm leagăn. Ia, haideți să dăm un leagăn. Zăra, bungă.
poza acum. Am pus o perdea așa mai mică aici, no, pentru că n-am mai luat aurie, că n-am mai găsit. Și eu cred că e și așa e drăguță. Din păcate nu ajunge ștecherul la priză, așa că o să venim mai târziu cu o idee ca să o băgăm în priză. S-a urcat Oreo. Oreo, ce faci tu acolo? Mami, uite unde s-a urcat Oreo. S-a culcat! S-a culcat ăsta! S-a culcat ăsta! Poate nici aici nu avem o priză și nu ne ajută sărăgitorul ca să băgăm priză, dar poate găsim unul mai mare sau găsim o altă idee și o să explodeze. Reușit, am găsit un prelungitor un pic mai mic ca să-l punem acolo și cam așa arată. Să vedem că o să fie mai întuneric, să vedem cum o să... Uitați cât am pus aici și acolo pe gard să vedem că astea se aprind la întuneric. Și acolo, uitați ce drăguțe! Și brazii trebuie să-i aprindem. Și acolo, trebuie să-i aprindem și acolo. Foarte frumos. Și o să punem și acolo sus, la balcon. O să punem o perdea în care o să turne de balustradă și am venit și aici să punem această perdea. Da, astea de păgarurile. Ce frumos! Nu știu, ne gândim că acolo la geam să punem, nu știu, niște foși, că ne-a mai rămas o instalație. Da, uitați-vă ce frumos este, ce frumos este curtea noastră!
a fost videoclipul. Dacă vreți să mai vedeți videoclipuri în care fac diferite challenge-uri sau provocări, vă provoc să-mi puneți o provocare în comentarii. Trebuie să dați un like și să vă abonați. Pa!